as men say, only fools rush in, but I can't help falling in love. Iubești foarte mult. Da. Ești îndrăgostit? Da. Păi suntem de 6 luni împreună și dacă... 7 acum. Da, sunt îndrăgostită de el. Andreea și Radu par doi îndrăgostiți obișnuiți care trăiesc împreună o frumoasă poveste de iubire. Această poveste însă este una altfel, diferită de toate poveștile celor care se iubesc. În 2005, Andreea a suferit un accident grav. Avea pe atunci 18 ani. Stătea pe peron, așteptând trenul, iar în momentul în care acesta s-a apropiat de ea, i-a agățat ghiozdanul și a tras-o după el, lăsând-o fără picioare și fără mâna dreaptă. Eu nu mi-aduc aminte acel moment și asta. Știu doar că stăteam în gară pe peron și îmi aduc aminte ziua în care m-am trezit în spital, după 3 zile și cu toate operațiile făcute. Cine ți-a dat vestea? Cum ai aflat? O doctoriță. Efectiv mi-a spus că am avut un accident de tren, că am ambele picioare amputate și mâna. Eu în momentul ăla îmi simțeam picioarele și nu știam de ce sunt în spital. Cu ajutorul familiei și al prietenilor, Andreea a reușit să treacă peste acele clipe cumplite și a trăit viața în continuare. A luat examenul de bacalaureat, s-a angajat ca secretară, acum este contabil primar. A luptat să ducă o viață normală, să fie la fel cum era înainte, iar viața ei avea să se schimbe radical în momentul în care l-a cunoscut pe Radu. Prima dată când am ieșit noi doi în parc împreună, ne-am așezat pe băncuța aceasta din fața noastră și de regulă de câte ori ieșim în parcul rozelor, venim aici. Asta se numește locul nostru. Băncuța noastră. Ne-am cunoscut pe internet, pe un site pentru persoane cu dizabilități. Eu am primit acea adresă de la o altă persoană din lista mea de Messenger și eram într-o zi la birou, mă cam plictiseam sau nu prea aveam chef de lucru și hai să-mi fac și eu cont. Foarte mulți băieți m-au contactat acolo pe acel site și toată lumea, wow, ce frumoasă e, și Radu mi-a scris. Au urmat zile întregi petrecute pe internet, discuții interminabile în care își descoperau punctele comune. Nici nu simțeau cum trec orele, își doreau amândoi să se întâlnească, să se vadă. În 10 iunie ne-am întâlnit prima dată și ne-am văzut. Eu nu puteam să merg la o întâlnire, să mă ducă tata sau fratele, să mă întâlnesc cu el în oraș. Era așa, cum mă duc la o întâlnire cu un băiat cu fratele. Pentru că, na, cum depinde cineva, trebuia să mă ducă cineva. Și am spus, vii la mine, acasă. Și s-a suit băiatul pe motor și a venit la mine acasă. De unde ai venit? De la Rad. Pe motor. Pe motocicletă, Și cu un trandafir. Mi-am luat inima în din, zic, hai să vedem cum e să mă duc la Andreea acasă din prima, că nu-i cunoșteam părinții, nu-i cunoșteam frații, dar mi-am dorit foarte mult să o cunosc personal. Nu a fost dragoste la prima vedere, din partea mea. Adică, na, nu prea m-am îndrăgostit la prima vedere. Dar ne-am văzut, până să-l cunosc personal, ne-am văzut și la web pe mes și am avut o părere bună despre el și o impresie bună. Mi s-a părut frumos, atrăgător și așa. După care a început tot să mă viziteze. A doua întâlnire a fost la mine la birou. După a doua noastră întâlnire, oarecum mi-a dat de înțeles că îi place de mine. Dacă ar fi fost înainte să o cunosc pe ea, dacă ar fi fost să iau o hârtie și un pix și să întreg pe hârtie calitățile pe care mi le-aș fi dorit să le aibă partenera mea, apoi nu aș face altceva decât să o descriu pe Andreea. Te-a deranjat că nu are picioare, nu? Nu m-a deranjat deloc, chiar mi-a făcut foarte mare plăcere, pentru că tot timpul s-a aranjat frumos, se îmbrăca, se înfarda, tot timpul se pregătea și pur și simplu era o onoare pentru mine să ies cu o persoană atât de drăguță. A trebuit să-mi demonstreze oarecum că își dorește să fie cu o fată în situația în care sunt eu și că nu efectiv îi place doar chipul meu și că sunt frumoasă și că ok, îmi place de tine cum arăți. Radu este o persoană foarte romantică și cu stilul lui și cu calitățile lui m-a făcut să mă îndrăgostesc de el. În momentul în care ne-am întâlnit a fost cel mai clar sentiment pe care l-am avut vreodată, că am în fața mea perechea mea pe care am căutat atâta timp. Au fost parcă predestinați să se întâlnească, să fie împreună. Amândoi sunt un întreg. Cei doi îndrăgostiți vor să-și celebreze iubirea și în fața lui Dumnezeu. Vor să se căsătorească. Acum așteptăm un picuț să mai rezolvăm unele aspecte în ce privește și
să locuim și Proteze. da, încercăm să rezolvăm și problema asta pentru că datorită situației care este la noi în țară, tocmai cum vă spuneam în ce privește accesibilitățile, este singura soluție ca Andreea să ducă o viață cât mai apropiată de ceea ce a avut înainte. Andreea are nevoie de 85.000 de euro pentru protezele care ar putea o ajuta să revină, chiar dacă nu total, la ceea ce era înainte. Își dorește să aibă o viață normală și visează la ziua anunții, la ziua în care va deveni mamă. Câți copii vrei? Vis-a-vis de copii, deci Aici încă suntem mie în îmi plac tratative. foarte mult copii, iubesc copii, ador copii, dar nu știu Andreea dacă... se teme că îi va fi foarte greu să-i îngrijească și să-i crească. La început, când o curtam, îmi zicea că nu-și dorește o relație pentru că nu poate să facă cartofi prăjiți și nu va putea fi niciodată căsătorită pentru că nu poate să spele scutece. Asta mi-a N-am zis spus. că nu pot să spăl scutece, că nu pot să spăl cămeși, să scalc Sau cămașa, cămeși sau așa, să fac da. cartofi prăjiți și alte treburi pe care o soție le face în familie și pentru soțul ei.